Suntem aici în aventură. Prima am mai încercat eu să filmez, dar iar am apăsat pe că am uitat să fac setările alea și apăs din greșeală. Și n-am ce să fac. Așa, înainte să înceapă acest clip, nu uitați de un like, un share și un subscribe, nu uitați să vă abonați la canalul mare, la membrii din acest minoglobulat SMP și am bătut niște de știi. Ia uite, mi-a mai dat un shulker share, avem două shulker box-uri până acum și vreau să bag cât mai mulți ca să vin shulker box-uri, că o să le trebuiască la băieți, zic eu. Că te ajută și Box acolo să-l ții în inventar mereu. Și da, aici nu să mai mergem, am găsit, o să vă arăt ce am găsit, am găsit asta, Protection 4 și Unbreaking 3, cred că o să-mi upgradez pe a mea. Și am mai găsit asta, Cars of Banding, o să-i dau de Andrei probabil. Pantalonii ăștia, armura de cal și gold am mai găsit. Cam atât. Deci avem două boxuri. Și da, o să mai caut eu End City-uri și o să revin când o să le găsesc, logic. Pam, param, pam, pam. Se pare că este cam mare acest End City, această insulă, pardon, că am plecat de mult de la ala. Și sper să mai fie ceva pe aici. Să nu mă uit la jegoșiștii de endermeni. Avem două shulker box-uri. Și ar trebui să ne facem și noi unul. Să vă arăt că chiar... dar n-am suficient lemn. Că trebuie să mai fac și un chest. Lăsați că facem când ajungem acasă. O să mai vreau să-mi pun niște enchant-uri pe papuci și pe chestii de-astea. Și mă enervează cum fac enderman, știi? Nu-i suport. Deci, da băieți, am revenit, suntem acasă. Și am căzut de la înălțime din cauza la un squiply de la și o să revin când o să ajung să fiu acolo de unde am murit. Da băieți, suntem în portal, am găsit, uite la aici portalul spre el. Și da, îmi pare rău că am murit acolo din cauza, e vina mea, prostia mea. Se plătește. Și, na, unde era ăla? Doar că pe aici era, o să revine când ajung. Da, băieți, am ajuns la acesta pe care l-am explorat și m-a atacat un ăsta. Mi-am pus nici apăsul mine și da, o să revin cu o altă End City găsit. Da, băieți, suntem aici în acțiune. Ia uitați ce am mai găsit. Luăm tot. Am mai găsit un End City, nu vi l-am arătat, îmi pare rău. Că m-am străduit să urc aici, cu toți ăștii care mă enervează și trag după mine într-una. Stai, cum mă omoară. List. Uitați-l, uitați-l. Nebun. Lăsați-ne în pace. Hai, lasă că o să capă apă. Bă, dar nu mă mai scuipa. Cad, papă. Cât mai am o secundă. Mai mâncăm fructe de-astea? Da, bine, frate. Ia. Da. Hai că revin când urc sus, să vedem, poate mai găsesc ceva pe acolo. Mă.
transparent. A murit. Da, o să mergem acasă. Mai bine. Da, deja. Mai bine mergem acasă. Ne facem shulker boxurile mult dorite. Îmi fac un topoș de diamond. Am găsit diamante, pun end. Și mergem și mai iau niște lemn să-mi fac shulker box-ul. Probabil o să-i fac și cadou lui Andrei 1. Nu știu, mă mai gândesc. Depinde, dacă facem 15 like-uri, o să-i fac și lui un cadou frumușel, zic eu. Sau lui Queen, că e mai nouă pe serie. O să mă gândesc. Așa, și acum mergem și ne facem frumusețele noastre de shulker box-uri. Dăm lemn. Facem un chest. 2 ne trebuie. Lui Andrei nu i-am spus că o să mai filmez. Că poate venea și el. Nu știu să făcea? Alo. Te-mă, cum se făcea? A, gata, bă, băieți. Deci n-am un shulker. N-am două, am doar unul. Am aflat cum se craftează. A, lasă că e bine și unul. Uitați, mai am bătut unui de și mi-a dat capul. Și o să ne punem toate astea aici. Că toate chestiile mele importante, că nu vreau să le fure cineva. Protection, 3 breaking. Hai că am la pantaloni se fac cadou din ele, v-am zis. Toate chestiile mele le pun aici în acest shulker. Și o să mergem până la casa la Liviu. Sau cine stătea aici. Care e enchanting table și o să ne mai încercăm și noi toporul și buții. Deci da. Dar nu știu pe unde intru la el în casă. A, pe aici. Deci ușile deschise ne așteaptă. Foarte frumos. Așa și punem asta așa. Ne dăm ăștia jos. Punem aici. Protection 2. Și Feather Falling 2 e bine, ne-a dat bine, ne-a dat bine. Și pe topor cine dă? Ar trebui să facem o fermă de aia de XP. Am breaking 1. Hai că ăsta ne-a dat girl. Măcar îl avem și noi enchantat. Scuze frate, să sparg aici. Eu să spun la loc. Ok. Că mi se pare mai ușor de ieșit. Și da, sper că v-a plăcut acest clip. Nu uitați de un like, un share și un subscribe, un subscribe la membrii din acest Minobulan SMP și ne vom revedea la următorul clip. Pa, pa!